Iar eu pun acest usturoi în acest bidon de plastic pentru că scrie aici. În această carte, 101 metode bio pentru casă și grădină, cartea scrisă de mine, și dacă ne uităm la pagina 79, vedem că scrie în felul următor. Prin macerare, usturoiul va elibera în acea soluție apoasă niște grăsimi gelatinoase, adică niște grăsimi vegetale, care aderă foarte bine la diferite suprafețe, dar mai ales care cristalizează și se încheagă drept urmare a evaporării apei. Este un proces fizic natural prin care, atunci când facem orice substanță formată din apă și altceva, supusă mediului înconjurător, razelor solare sau altor factori de mediu, apa întotdeauna se va evapora, iar substanța care a fost dizolvată sau adăugată în acea soluție apoasă va rămâne pe loc. Da? Și tocmai de aceea acest usturoi va ajunge în această sticlă. Și bineînțeles că am fost puțin mai vrenic. Mulți mi-ați atras atenția că lungim prea mult videoclipurile și am pregătit deja acest usturoi în această sticlă. Ce am făcut? Am luat căței de usturoi, i-am pus într-o sticlă și după aceea i-am bătut. Uite cam așa. I-am bătut până rezultatul este acesta. La fel ca un mușdei, decât că nu punem sare în el. Fac acest lucru pentru că atunci, prin acest procedeu, când batem într-o sticlă sau ceva de acest gen, grăsimile acelea se eliberează mult mai ușor și mult mai bine în sticlă. Putem folosi și un pisălog sau orice alt dispozitiv pentru a măcina sau a pisa acest usturoi, dar aceasta este cea mai bună tehnică. Puneți căței de usturoi într-un bidon și băteți-le. Bine, este o modalitate și de a face un mușdei de usturoi atunci când sunteți la un grătar, la pescuit sau în altă parte și nu aveți acel dispozitiv să pisați usturoiul. Îl puneți aici crud și dați. Și rezultatul este acesta. Iar după ce ați făcut acest lucru, eu am pus într-o sticlă de 1 litru, mergeți și o umpleți cu apă. Cantitatea de usturoi care trebuie să fie aici este de 2-3 căpățâni mari. Nu vă dau la gramaj pentru că nu toată lumea are un cântar de finețe. În schimb, 2 căpățâni mari de usturoi sunt suficiente. Dacă vreți să fiți siguri, puneți chiar 3. Mergem să punem apă, după care vă explic despre ce este vorba. Și după ce ați pus 1 litru de apă într-un bidon și ați folosit acele 2 căpățâni de usturoi, 2 căpățâni jumate, 3, veți avea un mușdei, dar care nu are sare. De fapt și de drept, această sticlă o veți lăsa afară, unde bate soarele în ea, timp de 24 de ore din momentul în care ați făcut-o. În acest moment, usturoiul își va lăsa în acea soluție apoasă niște grăsimi gelatinoase, niște grăsimi vegetale, așa cum am spus mai devreme. De fapt și de drept, el va lăsa și alte enzime și alte lucruri. Dar secretul este următorul. Ați văzut dumneavoastră când mâncați un pește sau orice preparat cu mușdei sau atunci când pur și simplu curățați mușdei, deci nu pot să cred. Ne oprim puțin, pe telefonul meu avem ceva. Ia să vedem ce avem aici, dacă putem să o prindem. Da? Ia uite ce am aici. O buburuză. Asta este dovadă că la noi nu se folosește nimic chimic. Hărgăriță, riță, zboară în păiniță. De fapt, de drept, buburuza aceasta, uite că Dumnezeu a trimis aici, este dăunătorul, de fapt, de drept prădătorul natural al insectelor pe care le combatem cu ajutorul acestui macerat. Adică în special a afidelor. Acele insecte pe care le găsiți pe suprafața frunzelor, în partea de jos, la subțioara lor, atunci când frunzele sunt încrețite sau pe lăstarii tineri, veți vedea niște gângăni, niște vietăți foarte sensibile de culoare neagră, de culoare verde sau de culoare albestre, numite afide sau generic păduchi sau purici ai plantelor. Acest macerat, așa cum am spus, să lăsați 24 de ore, timp în care își lasă acolo toate substanțele respective. Și cum spuneam mai devreme, în momentul în care ați mâncat un pește, un preparat ceva cu mușdei, sau în momentul în care curățați usturoiul, ați observat că mâinile, degetele dumneavoastră cu care ați luat contact cu mușdeiul sau cu usturoiul, pur și simplu, încep să se lipească, să se adere. Și aici este tot secretul. După 24 de ore, dumneavoastră veniți, luați soluția respectivă, o strecurați, astfel încât să poată să ajungă într-un pulverizator, să nu vă înfunde duzele, și cu acestea veți merge și veți da pe suprafața acelor insecte, acolo unde le găsiți în pomii dumneavoastră în special, dar și pe partea florilor sau pe lăstarii trandafirilor sau în grădina dumneavoastră. Iar această soluție va acționa într-un mod uimitor. Și am încercat să găsesc o frunză unde să vă prezint exact atacul afidelor. Cam așa arată încrețită.
Și aici au fost afide. Ele sunt moarte, sunt distruse, uitați-le, se văd foarte bine, pentru că eu am stropit cu o altă soluție, o soluție de ardei iute și de boia. Am prezentat într-un alt material și astfel le-am decimat. În schimb, acest macerat funcționează la fel ca în acel caz, tot pe același principiu și la fel de eficient, decât că este o alternativă. Poate un om este alergic la capsaicină sau poate e frică că îl va ustura ochii. Face acest macerat și nu este nicio problemă. Vine cu ajutorul pulverizatorului, și asta trebuie să faceți și dumneavoastră, vă uitați unde sunt frunzele încrețite, vă observați unde sunt insectele respective și pulverizați pe suprafața lor. Ce se va întâmpla în acest moment? Ei bine, apa din acest macerat se va evapora sub acțiunea mediului înconjurător, iar acele grăsimi vegetale și conținutul acelui usturoi va rămâne pe suprafața insectelor, pe suprafața trunchiurilor insectelor. Aceasta va cristaliza și va imobiliza aceste insecte. Pur și simplu ele nu se vor mai putea mișca și astfel, nemai putând să se hrănească din țesuturile vegetale ale plantelor infestate, nu mai este nicio problemă, ele vor muri deshidratate și înfometate. Și asta într-un timp extraordinar de scurt. Și cam așa funcționează acest macerat, pe acest principiu, pe baza grăsimilor vegetale din usturoi, aplicate pe suprafața insectelor, astfel încât noi să le blocăm. Testați-o, puneți-o în practică și eu vă spun că vă va fi de folos. Nu numai în cazul afidelor, dar vă va fi de folos și în cazul acarienilor, păianjenului roșu și așa mai departe, dar și altor insecte care în general sunt sensibile. Nu numai că ele vor fi imobilizate, dar aceste insecte care sunt mult mai sensibile vor avea de suferit pentru că țesutul lor poate fi foarte ușor perforat de substanțele active din acest usturoi. Ca să nu mai spunem că usturoiul este un antibiotic natural, împiedică apariția fungilor, împiedică apariția bacteriilor, a diferitelor boli cauzate de acestea și vă face bine plantelor. Dar ținta noastră sunt acele insecte. Ei bine, această metodă și multe altele o să le găsiți în această carte, 101 metode bio pentru casă și grădină, scrisă de către mine pentru domniile voastre. Pentru că știu că aceste materiale online, aceste videoclipuri vor dispărea, iar această carte există posibilitatea să rămână acolo într-un raft, prăfuită, peste generații și un nepot, un strănepot sau cineva vine, o ia, o șterge de praf și zice, uite că se putea înainte și fără aceste chimicale. Sau cel puțin lângă casa noastră, dragilor. Nu contează, în intensive, acolo este cu totul altă problemă. Dar lângă casa noastră este bine să încercăm să nu ne otrăvim suprafața aia de pământ, astfel încât copiii noștri să joace și buburuzii acelea și insectele acelea să vină ați văzut cum a apărut pe telefonul meu chiar în acel moment. Este foarte important să avem grijă de natura care ne înconjoară pentru că ea ne hrănește și sincer eu îmi vreau păsări. Auziți pe fundal? Sunt păsărele, sunt insecte, totul e minunat. Creația așa cum a lăsat-o Dumnezeu, dar îngrijită și oarecum influențată de către noi, pentru că aceasta ne este menirea. Dar nu o trăvim. Acest lucru este cel mai important și dumneavoastră puteți combate aceste afide exact cum v-am spus eu mai devreme. Și până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune. Iar cei care vreți să achiziționați această carte, o puteți face la numărul de pe ecran, pe WhatsApp, prin Messenger sau mă sunați, iar eu vă voi trimite cu plăcere. O să apară și în țară, în anumite librării, dar va mai dura acest proces și până atunci, dacă o doriți, o puteți achiziționa direct de la mine. V-am pupat și vă mulțumesc!